Taste and see, the Lord is good, good to those who hunger after Him. Drink and be filled from the living well, never thirst again. Jesus is the bread of life, broken and poured out. Proiectul de copii s-a desfășurat foarte bine, probabil că a fost proiectul care a mers cel mai mult la inima părinților, prin faptul că joi seara câțiva dintre copii, vreo 15 din câți au fost aici, au cântat 3 cântări și părinții lor au fost foarte entuziasmați de asta. 2 din cele 3 cântări pe care le-au cântat erau în limba engleză. Au învățat multe versete, s-au jucat, au decupat, au fost activități care au fost tocmai pe placul lor. Proiectul de munce în folosul comunității a necesitat cei mai mulți oameni. În acest an au fost aproximativ 50 de oameni care au lucrat la acest proiect și în primele zile, luni, marți, oamenii ne-au chemat mai puțin fiindcă aveau anumite teme, anumite rețineri față de noi, dar după ce s-au obișnuit cu noi au început să ne cheme și au solicitat în special băieți la coastă. Dărghea este un sat foarte agricol, oamenii au animale și au nevoie de cineva să le cosească pământul, sunt mulți bătrâni aici și în primele zile am reușit să facem față solicitărilor, dar după aceea au venit oameni peste noi, foarte mulți, și ne-au chemat să îi ajutăm la crepat de lemne, la curățenie prin casă, la instalații, chiar instalații sanitare. Au fost foarte multe activități și la un moment dat atât de multe eram încât n-am mai reușit să facem față tuturor solicitărilor. În acest an am avut parte și de multă ploaie. E drept că nu ne așteptam la ploaie, dar ea a venit fără să ține cont de așteptările noastre. Așa că în câteva zile, cel puțin jumătate de zi a plouat intens și au fost și câteva nopți în care a plouat foarte mult, a intrat apă mult în corturi și într-o noapte, miercuri noapte la 3 și 5 minute, dintura a fost atât de mare încât dușurile pe care băieții au lucrat 2 zile au fost luate și duse în jos pe vale. Mulți dintre cei care i-au grăbit pe băieți să facă dușurile, nici măcar n-au apucat să le inaugureze, dar poate vor avea șansa la anul. Proiectul de bătrâni s-a desfășurat foarte bine, cred că a fost cel mai bun proiect din anul acesta. În primele zile au fost 2 echipe de câte 7 persoane sau 8 persoane care au vizitat persoanele în vârstă și persoanele bătrâne și după 3 zile și-au dat seama că au vizitat cam tot ce se putea vizita în satul acesta, așa că a rămas doar o singură echipă care a continuat să viziteze pe cei bătrâni și i-au ajutat la curățenie prin casele lor, au spălat geamuri, au scuturat covoare, au șters mobilă, au aruncat hainele vechi și știți cum fac bătrânii că strâng pentru mulți ani. A fost un proiect extraordinar, m-am bucurat de implicarea deosebită a celor care au fost acolo și fără îndoială că oamenii aceștia au fost atinși cu Evanghelia lui Hristos. Fiindcă sunt oameni pe care i-au uitat probabil copiii sau nepoții și i-au rămas singuri acum, dar noi am venit aici pentru ca să le arătăm că cineva îi iubește. Bătrânița mi-a zis din curte, în casa mea nu te rogi. Mi-a zis, în casa mea nu poți să te rogi. A zis, Doamne, doar o rugăciune scurtă. Și atunci femeia aceasta a dat în fața porții ei, am început să cântăm ceva și în momentul acela inima ei s-a descărcat. Am văzut cum ochii ei s-au umplut de lacrimi, cum a început ca să fie liberate de durerea din inima ei. Am văzut cum mâna lui Dumnezeu a fost acolo, chiar dacă am fost de multe ori îndoielnici cu privire la ce va face Dumnezeu, Dumnezeu ne-a surprins. Mă lasă să trăiesc
Cu toate că nu gândesc întotdeauna ceea ce vrea El și n-am gândul lui Hristos și nu mă nimicește. El știe ce ai gândit, ce ai făcut, El știe inima ta și citește-ne ca într-o carte. La început nu știam la cât trebuie să începem seriile de evangelizare, așa că ne-am consultat cu oamenii după prima seară și el ne-a spus că cea mai potrivită oră este ora când sosesc vacile și apucă să-și le mulgă. Așa că am ales să începem seriile de evangelizare în jurul orei 9:30. Am avut în acest an împreună cu noi formația fraților din Cicârlău care au cântat în fiecare seară. Ne-am bucurat foarte mult de slujirea lor și de faptul că au fost aici permanent și în felul acesta am putut să facem acest program flexibil pentru oameni. De asemenea, cei care au dus mesaje au avut mesaje scurte, dar pline de esență și oamenii au auzit Evanghelia cât se poate de clar. Noi dorim ca în urma predicilor care au fost rostite ei să se întoarcă la Dumnezeu și să-L cunoască pe Cel care vrea să le schimbe cu adevărat viața.